Mulțumim tuturor, stimați telespectatori. Aș vrea să-l întreb pe Octavian Ursulescu dacă și-aduce aminte care a fost prima mare artistă care după Revoluție a trecut prutul spre sala Palatului când s-au făcut 3 zile de spectacol împreună cu Nicolae Bodgor și Orchestra Lăutarii, când Grigore Vieru a urcat pe scenă. E vorba de Sofia Vicoveanca, marea artistă Sofia Vicoveanca, care după acel moment a urcat pe marile scene ale Basarabiei tot timpul. Și așa artiștii din România au trecut prutul și basarabenii au venit la noi. Doina și Ionalda Teodorovici, lista este foarte lungă. Ce părere ai despre faptul că noi ascultam mereu, cel puțin partea de Vaslui, Bârlate, Cuci, Radio Moldova, și îi ascultam pe frații noștri basarabeni cântând? Da, eu cred că ei au venit mai puțin la noi înainte de 89 decât s-au dus artiștii români acolo. Destul de puțin veneau și doar la unele mici evenimente în zona de care spuneai tu. Chiar vorbeam cu Ion Surucianu, mai veneau câțiva artiști de muzică ușoară, de muzică populară. Ai noștri au ajuns mai devreme, după Revoluție însă, i-am descoperit, le-am descoperit valoarea, le-am descoperit cântecele frumoase, dragostea față de limba română. Asta vroiam să subliniez, am ascultat-o și pe această fetiță de 12 ani. Ce frumoasă limba română! Limba română care se vorbește în Basarabia nu este stricată, nu este spurcată, cum se spune, de neologisme de 2 lei, de argoul acesta de mahala care a pătruns în România, din păcate. Se vorbește frumos limba aceea pe care noi ar trebui să o prețuim și să o cultivăm. De aceea și mari poeți din Basarabia se bucură de atât de mare succes în România și chiar tu ai cântat foarte mult pe versurile unor poezi. Mari artiști din Basarabia sunt iubiți, sunt prețuiți în România. Și sigur se uită acum, dragă Paul, bunii noștri prieteni basarabeni, Vali Gauzin, care atunci când apare un artist zice, ăsta e din Basarabia. Nu toți sunt din Basarabia, dar lui se pare. Sau actrița și cântăreața Ileana Popovici, basarabeancă din bunic în Fiuș, care în fiecare an se duce la Baimaclia, parcă se cheamă, de unde este bunicul său, preoții străbunici, și ajută pe copiii de acolo. Deci oameni din România care nu și-au uitat rădăcinile. Așa este, sunt mari artiști care au rădăcinile din Republica Moldova. Și aici mă gândesc la cea care ne-a părăsit de curând, doamna Stella Popescu, născută în Basarabia, sau Irina Login cu rădăcinile de lângă Orhei. Bineînțeles, îmi aduc aminte de marea actriță Mariana Mihuț, care are rădăcinile în Republica Moldova, Adrian Păunescu, care are legătură directă. Și regretata Luchi Marinescu era din Basarabia. Da. Și Luchi ne-a părăsit anul trecut. Uite, mari artiști plecați, dar unii dintre ei au rămas aici să ne încânte cu arta lor minunată. Am urmărit-o pe doamna Mariana Mihuț anul acesta la Teatrul Național în București, la Sala Mare, unde puteți să o vedeți. Un rol remarcabil realizează în spectacolul Regele Moare, alături de Victor Rebenciuc, așa că să mergeți să urmăriți un spectacol de zile mari. În momentul acesta, când te gândești la Basarabia, Maria Stoianov, te rog frumos să-mi spui la ce versuri te gândești, ce-ți vine în minte acum, pe loc, gândindu-te la țara noastră și la locul nașterii tale. Pentru țară, pentru neam, pentru frunza de pe ram, fruntea sus o ridicăm pentru acest neam, cu căciule și sumani, pentru țară, pentru neam, că suntem feciorii lui Ștefan. Extraordinar! Mulțumim, Maria Stoianov! Mergem mai departe cu o altă invitată a Mariei Stoianov, în aplauzele dumneavoastră, Carmela, muzică ușoară! Carmela, ce o să ne interpretezi? Am înțeles că ai o muzică superbă, o muzică romantică. Da, de vei fi alături. Este o piesă a domnului Oleg Baraliuc și text doamna Radmila Popovici. Cântă Carmela! De vei fi alături sau de nu vei fi, știu că restul vieții
tot te voi iubi. Și de sunt aproape, cred că m-ai convins. Timpul va decide dacă nu-i un vis. Vreau să știu că inima nu minte, că vom merge alături înainte. Și nu cer nimic când îți promit. Te iubesc cum n-ai mai fost iubit. Promit, te iubesc cum n-ai mai fost iubit. De vei fi alături, nu știu de voi fi. Undeva în noapte sau în zor de zi, vei simți a evea acest plânt parfum. Vreau să știu că inima nu minte, că vom merge alături înainte. Și nu cer nimic când îți promit. Te iubesc cum n-ai mai fost iubit. Fost iubit.